11 sortimente de dulceață. Mândria noastră este dulceața de trandafir. Trandafir de Valea Lupului. Trandafir de Valea Lupului și dintr-un sortiment special care se numește Rosa Centifolia. Haideți să desfacem un borcan. Această mireasmă nu o găsiți în altă parte, de bine miroase. Numai la Valea Lupului. Noi suntem producători de zmeură, mure și cătină în sistem ecologic cu certificare. E vedeta sezonului cătina, plus întărirea sistemului imunitar, cătina, ca și fruct, ca și sirop, în diferite forme. Da, e o bombă de vitamine efectivă, având în vedere cantitatea de vitamina C pe care o are, de 10 ori mai mult decât la citrice. Și nu numai, beta-caroten, mai mult decât la morcov, bineînțeles, omega 3, 6, 7, 9, vitamina D o găsim, da, care o găsim la soare și o mai mâncăm din cătină. Avem produse, miere de salcâm, miere polifloră. Cum ne dăm seama dacă mierea este naturală sau nu? Este foarte greu prin aspectare și chiar și prin gustare. Nu se deosebește mierea naturală de cea zaharistă decât numai în laborator. Mierea singura care cristalizează este doar mierea naturală. Propolisul este cel mai bun antibiotic natural. Este singurul antibiotic natural. Și mulțumim tuturor celor care sunteți prezenți în această seară alături de noi și mulțumim și celor care au fost astăzi și au plecat între timp. Așa cum, după bine știți mulți dintre voi, am avut un concurs organizat pe Facebook. Am anunțat și câștigătorul între timp. Este vorba despre Iulia Badea, care este alături de noi și vreau să-i dau coșul cu produse de la localnicii care astăzi au participat cu produsele lor delicioase. Iulia, îmi pare bine să te anunț că ai câștigat acest coș cu produse foarte, foarte bune. Vreau să-mi spui cum ți s-a părut la târg. Mulțumesc, foarte bine, pare și mie. Mi-a plăcut un mic târg excelent pentru comunitatea noastră și v-ați descurcat super într-un timp foarte scurt. Deci, felicitări!